Dacă observi că mai mulți membri ai familiei tale, pe linie maternă sau paternă, se confruntă încă de tineri cu oboseală cronică, stres, insomnie sau tulburări de dispoziție, s-ar putea să nu fie de vină doar stilul de viață. Este posibil să existe o vulnerabilitate genetică care afectează capacitatea organismului de a reține magneziul. Unele persoane, chiar dacă iau suplimente, nu reușesc să păstreze magneziul în corp și îl pierd foarte rapid. Pentru ei, menținerea unui nivel optim de magneziu e ca și cum ai încerca să umpli cu apă un vas crăpat. Trebuie să fie constanți și foarte atenți. În astfel de cazuri, nu este suficient doar somnul, relaxarea sau terapia. Este nevoie și de suport nutrițional, cum ar fi forme bine absorbabile de magneziu, ca glicinatul sau treonatul, cofactori esențiali ca vitamina B6, vitamina D, zinc și reducerea stimulentelor precum cofeina și zahărul, care epuizează și mai mult magneziul din corp. Dacă ai simptome persistente și mai există un istoric familial, un medic te poate ajuta să verifici asta prin analize simple. Nivelul magneziului eritrocitar arată cât magneziu ai în celule, nu doar în sânge. Magneziu urinar, vezi dacă îl elimini prea ușor. Iar un test opțional ar fi testul genetic, asta dacă vrei o confirmare precisă. Este important să înțelegem că uneori în spatele simptomelor de epuizare sau nervozitate se află dezechilibre reale care pot fi corectate. Și dacă nu e singurul din familie care simte asta, poate fi un semnal.